fac asta. Nu Un fac, boscheț face. nu fac pe câmpie. Face un boscheț. Uite ce loc frumos aici, cu găini. Bă, singura găină care o știu eu ești tu. Și știu adevărul doar. Mă bună. Ce, mă? Nimic. Pot comentez unii? Bine, îmi place de tine. Uh, Păi ești nebun. Zi, mă, ești nebun? am măgar. 2 măgari, 3 măgari, 4 măgari. Bravo, măgarilor, felicitări. Am Dacă vin acolo, pun pariu că eu o să văd, cât ai zis? Pun pariu că văd 4 măgari, în loc de 3. Sunt 5. Pun pariu că văd 6 dacă vin acolo. Da, păi normal. Păi te dau și tu. Pe tine, nu eu. Da. Vezi, recunoscut. Sigur, 100%. Vezi? Ce glumă bună ai făcut tu? Deschid ușa să intri și la mine. Hai, ia zi. M-ai dat pe spate cu gluma asta. Normal că te-am dat pe spate, că pe față nu poți să te apleci, că ai burta mare. Da, în fine, voi pas. Hai să ne vedem de treburile noastre, nu așa? Bine, așa să nu facem. Bun, deci 4. Eu uite, mă, vreau să prăjesc sandul în crafting table, ești nebun. Ești nebun. Da, ești nebun. Nu e nevoie, bă, că te termin pe dată, că nici jale cu tine. Crafting table, doamne. Am planuri mari cu tine. Vreau să scoala un suc. Și tu? Comentam, nu? Lasă. Gata. Căsuța mea. Care n-are nici acoperiș, nici pereți. Bă, tu mi-ai furat mâncarea. Știu, și am lăsat 3 neprăjite. Bă, nu mai fă de astea. Îmi iese măcarul din casă. Că serios nu mai filmez cu tine. Stai mă că mie iese măgarul din casă și tu îmi zici că nu mai filmezi cu mine. Îți fac eu să-ți iau un măgar pe gură dacă nu taci. Și îmi intri în gură și ca ieși? Nu. Așa de gay ești, că ți intru în gură dacă vrei. Te penetrezi imediat. Ești Bă, nebun. măgarul ăsta vrea să iasă din casă. Bă, ești nebun, nu mai am. Tastatura în română. Aoleu. Tu ții în română. Ce? Tu ții tastatura în română. Nu, dar aveam și tastatură română când apăsam Windows Space. Și acum avea eu nu. Oh, am uitat să-mi fac local. Ai uitat să te caci.
Mhm. Am uitat ce vreau să fac. Un furnal, dar n-am cărbune. Să fac. Îți trebuie carbone să faci furnale, mă, ia uite-l mă pe ăsta. Ce nu învăța pe ăsta Minecraft? Ido. Se vede. Oh. Ok. Păi, o zică. Mm. Ce faci? Eu cărbune. De la mine? Nu. De la mine. Te furi singur, mă? Mm. Dai și mie de bunăvoie și nesele de nimeni. Mm? Îmi dai și mie niște carbone de bunăvoie și nesele de nimeni. N-am decât 17. Mă, mi-ajunge 5 carbone. Hai. Să văd cât îmi trebuie. Un steak jumate. Hai că-ți dau 5, vino la mine. Stai, boss. Dacă ce casă am. Dar să știi măcar unde sunt. Da, cum să nu stai aleacă. Îmi intră și găina în casă. Hai, du-te. Du-te și cacă-te. Hai găina. Hai, hai, hai. Hai. Noapte bună. Gata, am băgat-o în casă. Găina mea. Fac geamuri albastre eu. Noapte bună atunci. Bă, pot să dorm. Bă, cum e? Nu, găină, găină, bă, dar ești proastă. Noapte bună, găină. Ăla-i geam. Da, e noapte bună. Bă, tu ce ți-ai făcut acolo cu geam? Nu știu, noapte bună. Da. Dar ce ți-ai făcut acolo din geam? Vreau să fac o seră. Serios, mă. Mhm. Dar care e problema ta? Fiecare face ce vrea, ai înțeles? Și aia uimește, mă, unde-i viloiul tău? O, uite aici. Răvai, nu alta. Ți-am zis că mi-l fac. Felicitări! Să baftă. Baftă, Charlie.
Fugi, să-mi ia ăla item. Ăla. Eu sunt ăla, mă, tu ești un de la altul. Ești eu Mai oare. trebuie cărbunele tău. Păi normal, dacă te-ai dus acolo unde mi-am făcut eu aia. Deci, au. Hai temele mele, că am pierdut level-ul. Soarta. Că-i pas. E, dar măcar am hunger full. Bă, dar nu e acolo casa mea. Da, cu ei pas, bă, tu nu vezi că mă dar la bască de tine. A, tu te-ai dus în... Aia. M-am dus în Râvain. Râvain. Dar cum ai sărit? A, uite apa aici. Oare nimeresc apa? Hm? Am nimerit la apa. Bă, tu ce Râvain ești, mă? Bă, tu nu ești în Râvainul ăla bun. Sunt în ala șmecher. Bă, ăsta la altul și mai șmecher, uite știu cât e. Cât iron. Păi și aici. Mi-am aruncat pickaxe-ul. Bravo. Și nu se zice diamond. Se zice diamond. Așa. Așa, ce mai e? Jinx. Da, și am hotărât să filmez și League of Legends. Dar Da. nu filmez cu el. Știu. Pe ce să faci cu mine, mă? Schelete! Scheleți! Am arc. Creeper. Aoleu, creeperul grifează. Nu grifează? Lol. Nu grefează? Nu. Să repară pe episodul. Mișto. Hai sărit în aia. Doamne, iartă. Doamne iartă. Doamne ferească. Am trebuit să mă duc după item. Aoleu, tată! Fugi! Dă-i tatai! Dar cum i-a luat, frate, creeperul jumătate de viață? Cu talent. Creeper era... Talent și îndemânare. Și parcă văd că mi se duce pickaxe-ul până se iese de aici. Mai un pic gravel în cap. Hai temele mele. Mă le găsesc. Pe aici, da. Uite liliacul. Uite levelul și itemele. Ups. Ce-ai? A rămas fără pickaxe. Mai am unul de lemn ăla. Sper să mă țină. Uite lavă. Și redstone. Cât iron ai? 17. Și mai am acasă. Eu am 4. Se că mi-am ratat ironul. Creeper! Urăsc creeperii. De ce-i lemn aici? Lol, lemn în mină. A, aici ți-ai făcut tot. Tu ai pus 3 lemn? Nu. Ba, tu ai pus, că uite-ți cum... Uite-ți ăsta de piatră. Aici am murit eu, mă. Felicitări.
Felicitări, ce să mai zic, băi, felicitări. Cât cărbune am? 16. Iară creeper, urăsc creeperii. Iară, mă. Sunt coșmarul meu. Am ieșit prin apă. Bă, unde sunt? Uitați, oameni buni. Un zombalău mai prost ca noaptea. Și acum cum ies eu de aici? Nici nu mai știu pe unde mi-e cap. Realizez că... bun, acum încheiem și noi episodul. Sau episoadele. Depinde. Sau depinzi. Eu m-am dus să filmez un League of Legends. Bun, deci nu uitați să dați și voi un like, un share, un subscribe. Și Noapte și bună. pentru o zi că nu-i dați nimic, o zi că nu. O zi că nu merită. Da, merit. Nu merită. Bun, deci... și noi data viitoare. La revedere!